Vă salut, bine ați venit pe acest canal. Voi vorbi în acest tutorial despre mărul columnar. Cum se face întreținerea lui, cum se fac tăierile de fructificare, cum facem tăieri de evoluția lui în creștere, ce avem voie să facem, ce nu avem voie să facem. Sunt lucruri foarte importante de știut. Sunt multe subtilități pe care eu le voi da aici pe acest tutorial. Trofim este numele meu și nu uitați că acest canal, sau mai bine zis, pentru a vă abona la acest canal, nu vă costă nimic. Columnarul, încă din definiția lui, presupune o creștere verticală și cu elemente de rod care pornesc direct din coloană, adică din tulpina lui, fără să avem nevoie de creșteri laterale, ramuri de schelet, semischelet și așa mai departe. Dar putem opta pentru două variante. Putem opta pentru varianta clasică, simplă, normală, adică să avem elemente de rod doar pe tulpină, așa cum vedem aici, vedeți dumneavoastră, ne apropiem un pic cu camera și vedem aceste elemente de rod care sunt pornite exact din tulpină, da? Pe lungimea respectivă. Dar avem și altă variantă în care avem creșteri anuale, da, lăsate să crească, nu le-am eliminat și avem creșteri anuale care pot forma ramuri de schelet și semischelet, la dimensiuni, bineînțeles, mai mici. O altă particularitate la pomul columnar este că el crește foarte viguros, ramurile sunt viguroase, pentru că este un șpur, el nu fructifică pe vârful ramurilor. Haideți să luăm cu prima variantă de creștere clasică, de columnar perfect. Am spus noi acolo că trebuie să fructifice doar pe elementele care sunt generate pe coloană, adică pe trunchiul pomului. Ce se întâmplă în situația asta? Vedeți dumneavoastră, la un moment dat, după 4 ani de zile, 5 ani de zile, să spunem așa, el va ajunge la o dimensiune de 2 metri și jumătate. De ce? Uitați, pomul ăsta acum este după 3 ani de vegetație. A fost plantat, uitați, se vede la înălțimea asta. Bine, el era puțin mai jos, dar a mai crescut tulpina între timp, după 3 ani. Deci nu numai că se îngroașă tulpina, ea mai și crește. Deci a fost plantat aici. A avut o creștere până aici, în primul an de vegetație, o creștere până aici. Următorul an a crescut până aici și anul trecut, al 3-lea an de vegetație, a crescut încă 40 de centimetri. Vedeți că el a crescut așa. Un an, 2, 3. În 3 ani de zile a format aici 1,30 m. După încă 2 ani, cu siguranță vom avea 2,80 m. Asta înseamnă că el a atins înălțimea maximă pe care noi putem să o folosim. După aceea avem nevoie de scară. După încă 2 ani el va intra pe fructificare pe toată înălțimea lui, pe toată lungimea trunchiului. Asta înseamnă că vom avea un efort extraordinar de mare pe tulpină, pentru că fructele, știm noi, mele sunt grele, nu sunt ca cireșele sau ca vișine. Și atunci riscul este ca el să onduleze sau să se frângă de undeva, sau să se aplece până la pământ dacă este mai elastic, mai bine hidratat. Și atunci avem nevoie de susținere, adică avem nevoie de stâlpi cu sârmă pe care noi să-l prindem ca el să aibă o susținere mecanică. Dar ce putem face noi în situația în care nu vrem să mai facem această intervenție cu susținere mecanică, cu sârme, cu eforturi deosebite? Putem face în felul următor. Facem o scurtare în fiecare an de creștere, în fiecare an al ăstarului de creștere, a ramurii anuale, mai bine zis, pentru că tăierea se face în muscat la columnar. Vedeți? De exemplu, a fost primul an de aici și până aici. A avut o creștere undeva la 28-30 de centimetri. Aici. În anul 2 de creștere, el s-a instalat mai bine rădăcina, s-a fixat mai bine, a avut o creștere mult mai importantă de aici și până aici. Vedeți? Deci, de aici și până aici. Asta înseamnă undeva la 50 de centimetri, poate și puțin mai mult. Eu, practic, dacă vreau să nu am susținere, trebuia să fac o scurtare undeva la 30 de centimetri. N-am făcut-o pentru că vreau să fac, l-am ținut așa cum este el ca să facem o filmare. Anul trecut a crescut încă 35 de centimetri. Anul acesta, ce fac? Îl voi scurta undeva de la 15 centimetri ca să limitez creșterea anuală. Deci limitez creșterea anuală. Și voi face o scurtare acum ca să vedeți dumneavoastră despre ce este vorba și am să vă explic ce se va întâmpla în continuare. Voi porni foarfeca, nu v-am spus, să mi-am luat o foarfecă nouă mult mai ușoară pentru astfel de lucrări, chiar și de prezentări, dar și pentru lucru intens,
unde nu mai îmi permis să țin o foarfecă foarte grea și cu o baterie foarte grea în spate. Am luat o foarfecă mult mai ușoară, mult mai ușoară. Este un produs de la Felco, cu baterie care o poți pune chiar pe foarfecă, dar și cu un cablu cu o baterie care o să atașează în spate. Aici foarte ușoară, nu știu dacă are 200 de grame. Și cu o tăiere foarte bună și cu protecție. Vedeți că are și protecție. Este foarte important să aveți foarfeca cu protecție. Foarte important. Nu știi cum ai băga mâna să te ajuți și ți-ai tăiat degetul. Ori această foarfecă are o protecție deosebită de bună. Undeva aici are niște senzori, mănușa asta prinde pe senzori, transmite curentul prin noi la mâna cealaltă și când vrei să tai, dacă ai atins cu asta, nu mai mergi, vedeți? Este foarte important. Deci taie și când vrei să ai atins cu degetul așa, nu mai tai. Foarte important acest lucru, foarte important. Și vedeți dumneavoastră, revenim la treaba noastră aici. Facem o tăiere undeva la 15 cm, da? De aici, uitați așa. Acum, din partea superioară vom avea o creștere nouă sau două creșteri. Lăsăm un lăstar să crească normal, care e cel mai frumos, cel mai drept, pe celălalt concurentul îl eliminăm. Iar pe restul lungimii rămase vor genera în această vară aceste elemente de rod, adică fie țepușe, fie pinteri, care vor fructifica în anul următor pintele, da? Deci a redus creșterea. În următorul an, la anul în primăvară, pe vremea asta, suntem acum la început de martie, da? Vom avea o creștere de aici 40 de centimetri, 50. Îl voi scurta încă o dată la 15-20 de centimetri. Ce se întâmplă în timpul ăsta? În timpul ăsta își consolidează rădăcina. În acest 4-5 ani își consolidează poziția în sol. Mai mult de atât, se îngroașă tulpina de la bază pornind, se îngroașă în fiecare an și va putea să susțină producția, pentru că el nu ajunge în 3 ani la înălțimea de 2 metri, ci va ajunge în 5-6 ani sau 7 ani de creștere. El se consolidează foarte bine. Și în final, dacă vreți să-l oprim din creștere, nu mai avem nevoie după 2 metri și jumătate, să spunem așa, vom face o scurtare unde? În ramură de 2 ani. De exemplu, să spunem că asta e ultima creștere a lui, da? Venim și facem o scurtare undeva de aici, vedeți? În ramură de 2 ani. Asta e de 1 an, asta e de 2 ani. Facem o scurtare de unde vrem noi, unde avem un răstar de creștere sau elemente de rod. Da, mai bine să avem un răstar scurt, o țepușă, ceva. Și facem o scurtare de aici, să spunem așa, da? Bun, eu nu scurtez acum pentru că rămâne ca și pom să facem un tutorial și pe producție, să vedem cum fructifică el. Bun, mergem mai departe. Să presupunem acum că noi nu vrem să facem un colonar perfect și vrem să-i facem niște extensii. Adică să avem niște ramuri anuale care să, prin creșterea lor, să meargă către lateral. Ce se întâmplă? Cum funcționează acest mecanism? Cum funcționează aceste creșteri? În fiecare an crește o porțiune 5-6 cm, 20 sau 50 de cm, în partea superioară va genera elemente de rod aici și noua creștere. Deci aici vom avea, dacă lăsăm această ramură normal așa, vom avea o creștere în continuare în sus, da? O creștere anuală și câteva elemente de rod în partea asta de sus. Și vom avea niște creșteri, de fapt, aici, nu elemente simple de rod cum e țepușa. Ele vor fi generate pe lungime. Dar în partea asta superioară vom avea niște creșteri, niște ramuri anuale. Ei, vom avea o creștere anuală aici și altele la baza ei, din lemnul de 2 ani. Și în felul acesta facem așa un etaj, 2 și încă 1, 3 și ne aducem undeva foarte departe, adică ne vom extinde foarte mult cu ramurile. Ca să nu facem acest lucru, noi venim și facem așa. Dacă avem ramura asta crescută până aici, vedeți? Primul etaj de fructificare, de ramificare va fi aici. Dacă vreți să mai facem un etaj, ce facem? Scurtăm ramura asta anuală de unde vrem noi să o ținem în etajul următor de ramificare, cu alte ramuri, da? Și dacă vrem, în cazul meu aici, spune că facem undeva la 5-6 cm. Uitați aici. 5-6 cm. Deci vom avea creșteri laterale, stânga-dreapta, 3-4 creșteri foarte mici de data asta, nu vom avea acea creștere importantă. Uitați aici, s-a făcut o scurtare în ramură, vedeți? Și a obținut o creștere, 2,
3. Deci am avut aici, s-a format o bursă, o creștere normală și alte creșteri în zona asta. Așa vom avea și aici în partea asta noastră creșteri anuale scurte. Deci am limitat această creștere fiecare an etajată și nu ne deplasăm foarte mult în lateral. Așa vom proceda cu toate elementele astea de creștere, cu toate ramurile anuale, ca să avem o creștere într-adevăr, nu ca și un columnar perfect cu elemente de rod doar pe axul central, doar pe tulpină, ci vom avea o extensie ca să nu mergem cu o înălțime foarte mare, dar să avem și producție pe lungimea lui. Și vom scurta toate aceste ramuri undeva la 5-6 cm, așa cum am făcut-o aici, da? Dacă vrei să obține același nivel, vom scurta mai puțin ramura asta de aici, vedeți? Așa? Și pe asta mai mult. Și ușor, ușor ne apropiem ca să avem același nivel de ramuri de rod. Și urmărind în același timp și o distribuire bună a ramurilor. Facem și aici o tăiere la fel, vedeți, și am făcut o egalizare, să spunem așa. În cazul în care noi vrem să limităm această creștere, deci ne oprim aici, avem elemente de rod la bază, vedeți? Avem elemente de rod aici și vrem să ne oprim aici, adică columnarul meu să nu depășească dimensiunea asta cilindrică, să spunem așa. Ce facem? Venim și facem o scrutare exact de aici la aceste inele. Vedeți dumneavoastră, aici sunt niște inele deasupra acestor muguri, da? Acestor pinteri. Avem aici niște inele una după alta și după aceea pornesc mugurii vegetative. Facem o scrutare exact de aici. Deci așa de aici. Eu n-am să o scurtez acum pentru că vreau să mai fac încă o prelungire de aici și voi opri creșterea exact din zona asta de unde vor porni aceste elemente, da? Anul acesta vom porni de aici acești pinteri și deasupra lor voi face o scurtare. Și voi avea așa, etajul 1 de rod, etajul 2 și etajul 3. Așa facem pe toată lungimea, pe toată înălțimea lui, scurtăm ramurile anuale la 5-6 cm în cazul nostru, să spunem așa. Aici am scurtat, aici am scurtat, vom face o scurtare și aici, da, tot așa, la 5-6 cm. Restul s-au făcut, uitați, pe partea asta, dacă ne uităm, anul trecut am făcut o scurtare, da, la 6 cm, la o ramură anuală. Și vedeți ce am obținut? O creștere aici, una aici, dar nu mai este atât de viguroasă, atât de lungă, ci mai scurtă. Și acum ce urmează? Urmează ca pe aceste ramuri anuale să apară elementele de rod, adică pintenii care vor fructifica după un an de zile. Bun, mergem în partea asta aici să vedem dacă mai avem ceva, nu mai avem, în schimb ce avem noi aici? Ia să vedem. Avem o ramură care a crescut perfect pe verticală și n-a vrut să se degaje de tulpină, a crescut chiar pe lângă tulpină. Și avem elemente de rod aici, aici, aici și chiar și pe interior. Este o aglomerație foarte mare și nu ne va permite aici să fructifice corect, adică se vor îmbolnăvi. Atunci ce facem noi? Facem o scurtare, da? Undeva exact de aici, așa ușor, să avem elemente de rod în stânga, în dreapta și să nu se atingă de următorul nivel. Deci gestionăm și aceste lucruri. Iar în cazul în care avem pinteni care au crescut și au fructificat 2-3 ani de zile, da? Să văd că sunt bătrâniți, îi dăm jos, îi eliminăm. Uitați aici, avem un pinten care nu mai lucrează, vedeți, nu mai este viabil. Venim și îl eliminăm. Bun. Mergem mai sus, avem și aici încă o ramură, care o vom scurta și pe această ramură în două etape. De ce? Vedeți că ce am scurtat până acum aceste ramuri au fost ramuri generate din pomul care a fost plantat inițial. Acum avem primul an de vegetație până aici, al doilea și al treilea. Acum nu facem o scurtare la această ramură anuală, cum am făcut și aici, la 5 cm. De ce? Pentru că ea nu are decât un an de vegetație, nu are 2 ani ca în cazul ăsta, 1 și al 2-lea an. Și atunci o face o scurtare la 5-6 cm, da? Urmează să crească încă o dată și după aceea facem o scurtare exact cum a făcut în cazul ramurilor de la primul etaj format, deci la primul an de după plantare. Controlăm și aici la fel, vedeți, are 10 cm. Nu voi lăsa 10 cm, voi forma la 5-6 cm. Și așa arată mărul nostru columnar după 3 ani de vegetație. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. La revedere și succes pe toată linia!